Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la o nouă lectură generală pentru ultima lună acestui an, pentru luna decembrie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, totuși este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia RAC. În timp ce eu am așezat cărțile oracolului Frunzele de Ceai, da, pentru a vedea în mare, da, luna lui decembrie are 4 săptămâni întregi și câteva zile. Eu am pus câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă, da, pentru cei care nu știu. Și asta pentru a vedea așa pe ansamblu, da, cu cam cu ce vine luna decembrie pentru voi. Dar înainte de a desconspira fiecare carte în parte, așa cum am obișnuit în ultimele lecturi lunare, să vedem așa și niște aspecte astrologice privind zodia voastră și nu numai aspecte generale astrologice, dar desigur și cum vă vor afecta pe voi, dragilor din RAC. Și trebuie să încep fără niciun fel de tăgadă cu luna plină din 4 decembrie, o lună plină în Gemeni care va pune un accent foarte mare pe comunicare, pe dialog, pe informații, pe acele lucruri ascunse care pot ieși la lumină. De asemenea, nu trebuie să uităm și de acel soare în Capricorn, da? Intrăm în zodia Capricornului începând cu 21 decembrie, când are loc și acel solstițiu de iarnă și când toate zodiile, da, trecem prin acel moment de energie cardinală în care suntem mult mai structurați, ne facem planuri pe termen lung, da, analizăm și căutăm acea siguranță și acea stabilitate, dar într-un mod mult mai strategic. De asemenea, un aspect important îl face și Mercur, care iese din retrogradare undeva pe 11 decembrie și va intra în Săgetător. Asta ce ne spune că cam primele 2 săptămâni din decembrie trebuie să mai fim un pic atenți la cum comunicăm cu ceilalți. Da? După care comunicarea se mai clarifică, așa e mai deschisă, da? Și atunci și ideile încep să curgă mai bine și optimismul și planurile de viitor și în general cam tot ce ține de viața fiecăruia dintre noi încep oarecum să intre pe un făgaș relativ normal și vom fi capabili să gândim pe termen lung și în același timp să vedem imaginea de ansamblu fără să ne mai potignim pe lucruri mici. Ce mai este bine de știut? Faptul că avem un Neptun care formează un trigon cu Lilith, undeva pe 15 decembrie, chiar în mijlocul lunii, care ne vorbește de intuiție, de creativitate și o energie destul de armonioasă, aș spune, care va veni într-un mod foarte subtil și care ne va ajuta pe noi să ne înțelegem mai bine pe noi înșine, să ne conectăm mult mai bine la intuiția noastră, la partea asta spirituală a noastră, da? E posibil să primim și bine ar fi să nu ignorăm acele mesaje interioare cu care vine acest trigon. De ce? Pentru că ne pot ajuta să avem mai multă claritate, să fim mult mai fluenți, da? Și să ne putem vindeca emoțional. Și în felul ăsta să
redescoperim lucruri importante despre noi înșine. Cumva să fim atenți la acele semnale pe care ni le dă propriul nostru corp sau propria noastră intuiție. Avem de asemenea și un Chiron retrograd în Berbec care ne indică nu fugi de durere, nu fugi de probleme emoționale, pentru că indiferent cum te vor prinde din urmă, ca să zic așa. E adevărat că vom fi un pic mai sensibili, cu predilecție voi veți fi un pic mai sensibili, un pic mai nesiguri, poate anumite frici vechi să revină în viața noastră, dar e o șansă tare bună ca noi până într-un final să spunem, știi ce, această lecție din trecut, care pe mine m-a măcinat până în prezent, o iau frumos, o bag într-un sertar al sufletului meu sau al minții mele, pun o etichetă lecții din trecut și cu asta am încheiat. Dar cumva trebuie să o facem și să nu mai permitem ca lucrurile din trecut să ne afecteze permanent. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, din punct de vedere astrologic, voi veți fi într-o energie de introspecție în această lună decembrie. Apare într-adevăr acea nevoie de siguranță, apare nevoia de echilibru emoțional, așa per general, da? În ceea ce privește banii, munca, veți vedea cu mult mai multă claritate anumite planuri financiare pe care voi vi le puteți face și sunteți mult mai organizați și mult mai responsabili din punctul ăsta de vedere, atât al carierei cât și al bănuților. Dacă vorbim de dragoste, se pare că această conectare emoțională atât cu cei dragi vouă, cu perechea voastră, cu oamenii pe care îi iubiți, cu cei pe care îi considerați importanți pentru voi, conexiunea asta va fi una emoțională, dar foarte profundă. Și eu aș mai zice că există într-adevăr o armonie, un suport, mai ales în relațiile apropiate, care pentru voi sunt importante. Și chiar dacă nu o fac în mod curent, totuși din punct de vedere astrologic pot să vă dezvălui așa mici aspecte, chiar și pe partea asta a sănătății. Aș zice că trebuie să gestionați mult mai bine emoțiile și să nu le lăsați să se transforme în stres în această lună. Probabil că cea mai frumoasă relaxare pentru un rac este în mijlocul familiei lui, este în mijlocul celor pe care îi iubește, este în mijlocul celor pentru care se sacrifică. Așa că este ca să zic așa, o metodă de a gestiona cumva aceste emoții și de a le, cum să zic eu, gestiona cât mai constructiv posibil alături de cei dragi. Și acum, haideți să trecem și la cărțile noastre și să vedem prima săptămână. Prima săptămână vine cu secrete ascunse, care, mare grijă, pentru că vă pot răni. Vă pot răni, așa cum bine am văzut, cam ăsta ar fi aspectul și astrologic al acestei luni. Avem un cuib care reprezintă o legătură intensă, reprezintă posibil familia, reprezintă poate căminul, care pentru voi este important și se pare că o siguranță emoțională care vine din dragostea familiei este importantă pentru voi. E posibil, într-adevăr, ca ceva neplăcut să apară în viața voastră care vă va afecta. Poate nu neapărat că vă va face foarte mult rău, dar vă va afecta, dar se pare că siguranța voastră vă găsiți lângă cei dragi vouă. Avem a treia săptămână cu Purcelușul și nu că nu, la noi de Crăciun se face de Sfântul Ignat, nu? Se sacrifică un purcel, dar aici se pare că e vorba de cineva care va depăși anumite limite pe care voi nu știu, va avea o atitudine total neplăcută, care pe voi vă va deranja. Da? Orică va da dovadă de un egoism, dar
este o atitudine care nu o să vă placă. Și ultima săptămână întreagă din decembrie vine cu vești bune, așa că totul e bine, totuși când se termină cu bine. Niște vești bune pe care le veți auzi și care, într-un fel sau altul, probabil că vor face ca această lună totuși să nu fie chiar așa de complicată pe cât se părea. Haideți să vedem și care este energia voastră, dragii mei, din RAC în luna lui decembrie. Care este energia, dragilor, din RAC în luna lui decembrie? Ia să vedem, aici sunt foarte multe, voi lăsa decât cea care este singură. Avem numărul 1, un început. Și avem luna lupului care îmi vorbește de o reconexiune, da, cu instinctele voastre primare, cu intuiția voastră, cu să vă lăsați ghidați și să vă, cum să spun eu, împuterniciți voi pe voi, pentru că aveți această forță. Se pare că luna aceasta, așa cum bine am văzut chiar și din punct de vedere astrologic, intuiția voastră, dat fiind acest, cum să spun eu, acest Jupiter în quadratură cu Chiron, apare într-adevăr o tendință de a evita o durere, dar voi aveți această forță de a merge mai departe. Intuiția voastră vă va ghida foarte bine în această lună, iar faptul că avem și numărul 1, trebuie să spun că numărul 1 este guvernat de soare și este o energie masculină yang. Are de văzut foarte mult cu conștiința voastră, cu creativitatea voastră și cu, cum să spun eu, cu noi începuturi. Și faptul că aveți potențial, că tot ceea ce voi gândiți puteți manifesta și că se poate realiza, iar pe general așa putem vorbi de o gândire tare pozitivă. Da? Așa că energia nu este deloc rea. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și pe plan profesional, un 7 de bâte. Foarte interesant, dragii mei. Pe plan profesional, acest 7 de bâte îmi spune că sunteți foarte hotărâți să vă apărați, nu știu, convingerile voastre vis-a-vis de o afacere, vis-a-vis de locul de muncă, vis-a-vis de, în general, de cariera voastră profesională. Vă mențineți poziția și chiar dacă în momentan treceți prin anumite dificultăți, voi sunteți foarte determinați, aveți o voință puternică și încercați oarecum să protejați ce deja ați obținut din punct de vedere profesional. Sunteți foarte perseverenți și eu aș spune că ieșiți un pic și în evidență cu ceva important la locul de muncă, care poate să-ți aducă cu acest paș de cupe o emoție. O emoție și chiar posibil, nu știu, o ușoară timiditate. Ieșiți în evidență cu ceva, dar cu ceva benefic, la care poate nici nu v-ați fi așteptat. Da? Și asta vă poate face un pic, cum să zic eu, să aveți o atitudine un pic infantilă. Da? Totuși, doiul de monede mie îmi spune că vă puteți organiza foarte bine din punctul ăsta de vedere al muncii, sunteți foarte adaptabili, sunteți foarte echilibrați, gestionați foarte bine resursele pe care le aveți și sunteți foarte agili. Da? Sunteți foarte muncitori, practici, isteți chiar în afaceri, așa că se poate obține ceva dacă aveți mergeți pe acest domeniu al afacerilor, dar cert este că sunteți foarte adaptabili la diferite circunstanțe în ceea ce privește partea asta profesională. Haideți să vedem și cu bănuții. Cu bănuții
Începutul de lună este într-adevăr plin de surprize pe partea asta banilor. De ce? E posibil să aflați un adevăr vis-a-vis de o situație financiară care să vă cam supere. Dar trebuie să vă spun că nu trebuie să te simți învins. Poate că într-un final se poate termina o situație complicată relaționată cu banii. Poate că în sfârșit poți realiza că pe viitor ar trebui să planifici lucrurile poate cu mai multă strategie. În tot cazul, indiferent prin ce veți trece în această perioadă relaționat cu banii, gândurile voastre de sfârșit de decembrie vor fi unele mult mai atente, mult mai cu bază solidă. Nu veți mai lăsa lucrurile la voia întâmplării, cel puțin nu din punctul ăsta de vedere financiar. Acum e posibil ca unii dintre voi să totuși facă tot felul de idei, să aibă idei pesimiste, în care ai senzația că nimic nu merge pe partea asta a banilor, dar asta numai după ce, nu știu, poate se face, vă vine vreun document, vă vine ceva legat de justiție și care vă, cum să spun eu, vă dă peste cap un pic finanțele. Sau mai poate să fie vorba despre o nouă idee pe care, din păcate, nu o puteți pune în practică în această lună, din cauza lipsei banilor. Dar asta, după cum bine vedem, indiferent de situație, către sfârșitul lui decembrie, lucrurile astea, într-un fel sau altul, se vor clarifica. De ce? Pentru că vă veți organiza mult mai bine. Mult mai bine. Nu știu dacă zodiile de pământ vă spun ceva, Taur, Fecioară sau Capricorn, posibil ca unii dintre voi să aveți un ascendent în una din aceste zodii. Haideți să vedem cu relația sentimentală pentru cei care sunteți implicați într-o relație. Sunteți destul de indeciși. O indecizie care apare la începutul acestei luni vis-a-vis poate de o legătură pe care voi o aveți sau aveți senzația oarecum că sunteți legați de o anumită energie. Este foarte interesant faptul că se repetă încă o dată. Am un 7, nu știu unde l-am mai văzut, cred că l-am mai văzut undeva aici. Dar că de data aceasta este un 7 de monede. O să ne uităm un pic și la numerele care se tot repetă în această lectură. Dar, pentru cei care sunteți într-o relație, începutul lui decembrie vine cu o negare posibil. Ideea de a încerca oarecum să te protejezi, să nu ieși rănit dintr-o anumită situație legată de perechea ta. Alții pot nega ceea ce simt vis-a-vis de perechea lor. Alții vor încerca să nu ia decizii. De ce? Pentru că rațional vezi anumite lucruri care nu-ți plac, dar pe care din păcate nu prea poți să le înfrunți sau cumva nu acum. De asemenea, mai poate vorbi de teama de a nu rămâne singur, chiar dacă, posibil, deja ești. Și când spun acest lucru, e vorba de acea singurătate în pereche, în care ne simțim singuri, fiind deja într-o relație. Acum, ce îmi spune acest Krampus? Da? Spune că teama asta poate proveni și din faptul că voi depindeți posibil de celălalt, din punct de vedere poate material. Chiar dacă nu există ceva emoțional, poate între voi, cumva există această legătură, zice eu, în care vrei, nu vrei, parcă zici că trebuie să accepti această relație. Eu trebuie să vă spun că e posibil să apară în această lună o ceartă destul de anvergură
în care apare ceva negativ care îți va induce totuși această teamă. E posibil să, nu știu, mie îmi pare rău că vă spun lucrurile astea, dar nu pot să vă mint frumos, da? Posibil să apară umiliri verbale și mare atenție pentru că pot apărea chiar și umiliri fizice, dar eu aș zice că cu 7 ăsta de monede aici, sfârșitul de an va fi un an în care veți tria toate aceste lucruri. Veți evalua foarte bine relația voastră. Și asta după foarte mult efort pe care l-ați făcut în ultima vreme, după un timp de așteptare, veți evalua să vedeți dacă continuați sau nu în această relație sau în această modalitate de a trăi. Apare această necesitate de a vă evalua în primul rând propriul vostru efort și dacă mai sunteți compromiși pe termen lung sau nu. Va fi un moment de a alege și a planifica următorul pas pe care voi îl veți face în viața voastră sentimentală. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri în sfârșit, eu aș spune că veți reuși să ieșiți dintr-o angoasă, dintr-o situație în care nu găseați o ieșire pe planul ăsta sentimental. Și veți face ajutați, nu știu, de prieteni, de persoane dragi vouă. Acest paj de spade îmi spune că situația va fi una în care vei observa foarte mult pe ceilalți, îi vei analiza. Există totuși o mică răzbunare aici. Știu că pare ciudat, dar voi ați traversat o perioadă destul de complicată în viața voastră cu acest 8 de spade. Au fost anumite idei care poate ți-au limitat oarecum evoluția, da? Poate că ai fost legat de o situație în care nu vedeai nici ieșire și nu vedeai nicio soluționare și poate că ai încercat să negi anumite sentimente pe care le simțeai, poate față de o anumită energie, da? Te-ai simțit cumva neputincios, neputincioasă în fața unei situații. Și într-adevăr că aici văd că parcă depinzi într-un fel sau altul de alții. Lucru care se vede și în această lună cu acest 3 de monede, cum să zic eu, e adevărat că vei avea o colaborare, să zic așa, pentru că îi vei înțelege importanța acestei colaborări, dar mie îmi pare rău să spun acum, dar asta e ce mi-arată mie cărțile cu acest paj de spade, și anume faptul că tu o vei face doar pentru a-i observa pe ceilalți, pentru a-i analiza, ca să știi cum să ataci ori situația, ori problema în sine. Da? Pentru că e o idee fixă pe care o ai și la care ar trebui să fiți atenți totuși în această lună și pe care vrei să o pui în practică. Dar vei aborda un pic problema foarte strategic, foarte gândit. Și asta în special cei care aveți un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Bun, hai să mergem mai departe și să vedem ce energii, ce inițiale, mai bine zis, de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită importanță pentru voi, dragilor, în această ultimă lună din an. Ia să vedem. Și avem litera M, litera P, litera B, litera R, încă o dată litera M, încă o dată litera P, ce curios, litera Q și litera N. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai vi le-am spus, avem zodii de foc,
Berbec, Leu, Săgetător care predomină și avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai puțin este adevărat, zodii de apă și zodii de pământ. Dar să zicem nu imposibil, eu vi le spun și pe acestea. Zodiile de apă, Rac, la fel ca și voi, Pești sau Scorpion, sau zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Bun, haideți să mergem să vedem acum care este mesajul pentru voi, dragilor din Rac. Dați așa. Mesajul important pentru dragii mei din Rac în luna lui decembrie, un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Rac. Ia să vedem. Un mesaj important pentru dragii mei din Rac. Opa. Și avem chiar două. Haideți să vedem. Primul mesaj, transformare, numărul 32 sau numărul 5. Poate să fie vorba despre data de 5 decembrie, în care se pare că vei căuta în exterior acea putere care să te ajute să faci anumite schimbări și în felul ăsta să-ți îmbogăsești propria viață și să devii acea persoană pe care tu îți dorești să fii. Asta este foarte interesant. Avem numărul 5, care este un număr feminin, care ne vorbește de inteligență, de curiozitate, de libertate și de acea energie schimbătoare. Veți fi destul de comunicativi în această lună. Și mai avem numărul 2, numărul îngerului, care ne vorbește așa: îngerii tăi te vor ghida și te vor proteja în acest drum, în această călătorie spirituală a ta. Numărul 2 este numărul guvernat de lună, care vă și, de fapt nu, luna este mai mult a peștilor, dar este o energie yin, care ne vorbește de empatie, de compasiune, de emotivitate, așa cum bine am văzut încă de la începutul lecturii, de acea sensibilitate, de acea înclinație posibil în această lună, nu știu, spre artă, de intuiție nu mai vorbesc, dar cred că un aspect important la care trebuie să fiți atenți în această lună e la acea dificultate în a spune nu. Și atunci când trebuie să puneți anumite limite sănătoase și a nu mai vă lăsa afectați de atitudinea, acțiunile altor persoane. Pentru că voi, din dorința voastră de a ajuta pe alții, de multe ori vă neglijați pe voi înșivă și atunci nu știți exact când să spuneți acel nu categoric. Da? Cum de asemenea mai poate vorbi de necesitatea de a trăi într-o pereche, de acea dependență pe care o puteți simți vis-a-vis de cel de lângă voi sau de necesitatea de a avea pe cineva lângă voi. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, ca și lectură generală pentru luna decembrie. Vom vedea ce va veni pe parcurs în lecturile săptămânale și eu m-am organizat și mi-am făcut un plan să vin cu cât mai multe lecturi interesante, zic, pentru finalul lui 2025, pentru începutul lui 2026 și cam ce va veni așa în primele 3 luni ale acestui an, dar până atunci eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru sprijin prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre, a faptului că v-ați abonat. Cu ocazia asta îi îndemn pe toți cei care sunteți noi veniți pe acest canal, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați. Abonați-vă, este gratuit. Cum de-al minteri, nu uitați, dragilor, de clopoțel. Clopoțelul activat vă va trimite notificări atunci când eu fac publicații noi. În felul acesta nu veți pierde nicio lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură,
Fie ca această lună decembrie să fie o lună a magiei, să fie o lună a dorinței, a bunăstării și a stării de bine. Eu, din partea mea, vă doresc ca de obicei multă energie pozitivă, tot binele din lume, să aveți parte de tot ceea ce voi vă doriți în această lună și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.